Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care mă cunosc și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură bonus pentru luna decembrie. De ce am luat această decizie? Mă, normal nu prea fac lecturi bonus, dar am luat această decizie în urma, aș zice, ultimelor evenimente care au avut loc, mai ales pentru noi cei care suntem români. Și tocmai de aceea am luat această decizie. Acum, dragii mei, dacă nu veți rezona cu această lectură, trebuie să știți un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor. Vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Berbec. Cum de asemenea, dacă poate nu veți rezona cu această lectură, nu face nimic, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Lămurite toate aceste aspecte, haideți să vedem care este situația actuală pentru voi, dragilor din Berbec, în ceea ce privește această lună atât de transformatoare și atât de importantă, de asemenea, mai ales pentru dragii mei români, indiferent unde sunteți, că sunteți în țară, că sunteți ca și mine pierduți în lumea asta mare. Haideți să vedem care este situația pentru dragii mei din Berbec. Încă o carte, te rog. Sper că se văd. Apare o trezire, dragilor, sau un eveniment care vă va trezi brusc. Și eu aș spune că sunt mai multe variante aici, dar le luăm așa pe rând. E posibil ca unii dintre voi să vă trezească un câștig, indiferent sub ce formă vine el. Poate să fie un câștig bănesc, poate să fie un câștig în faptul că vi se va împlini o dorință, poate relaționată cu grija față de cineva, sau pur și simplu unii dintre voi în sfârșit veți reuși poate să aveți un copilaș sau să deveniți chiar părinți, sau pur și simplu apare o trezire în care îți vei da seama foarte clar ce este negativ și ce este pozitiv, iar asta va aduce cu sine această recompensă, aș zice, acest, nu știu, noroc, această situație pe cât de surprinzătoare, pe atât de favorabilă pentru voi. E posibil ca unii dintre voi să primiți poate acel suport de care voi aveți nevoie, cum de asemenea e posibil ca unii dintre voi să primiți poate acea sumă de bani de care voi aveați nevoie. Ceva se îndeplinește, dar într-o manieră foarte surprinzătoare și în același timp, pe cât este de surprinzătoare, aș spune că fără să vă dați seama, voi înșivă ați avut un rol la această, pentru simplu fapt că voi v-ați trezit, pentru simplu fapt că voi v-ați dat seama într-o manieră foarte clară și foarte concisă cam despre ce era vorba. Da? Deci voi în primul rând ați avut o contribuție
da? La toate aceste lucruri. Haideți să o luăm așa pe căprării, cum îmi place mie să spun, și haideți să vedem pentru dragii mei din Berbec ce vine pe plan profesional. Și avem un 9 de spade. Un 9 de spade spune că pentru unii dintre voi în ultima perioadă ați avut o așteptare destul de dificilă pe planul ăsta profesional. Totuși nu vă lăsați, trebuie să vă gândiți că trebuie să fiți sănătoși. În primul și în primul rând la nivel mental, la nivel emoțional. Da? Nu trebuie să vă pierdeți cu firea, păstrați-vă calmul. Este ceva aici cu acest 4 de monede care îmi spune că unii dintre voi veți avea acel job stabil sau care îl aveți, acest job stabil, chiar dacă unii dintre voi nu prea sunteți încântați, da? Poate de activitatea care se face la respectivul job, dar cumva știți cum e, trebuie să alegi din răul cel mai mare, răul cel mai mic. Ei, dragilor, și avem împărăteasa care îmi vorbește de reușite, de posibilități de a avansa, de a merge și de a nu mai stagna atât. Este aici o situație pentru unii dintre voi în care totuși parcă vreți să avansați din punctul ăsta de vedere profesional, dar cumva nu aș zice neapărat că ar putea fi o teamă, dar 4 ăsta de monede, cum să zic eu, sunt lucruri pe care voi e posibil să le faceți la nivel profesional, chiar dacă nu vă fac mare plăcere. Cam asta e ideea pe planul ăsta profesional când apare acest 4 de monede. Dar avem împărăteasa, așa cum v-am mai spus, împărăteasa care vine cu acea necesitate de, cum să spune, de a avansa, de a atrage mai multe șanse către tine, și faptul că apare o posibilitate de a avansa. Sau dacă unii dintre voi poate erați stresați pentru că nu aveați un job, e posibil să găsiți un job stabil cu posibilități de avansare, chiar dacă activitatea respectivă nu este una care să vă facă foarte mare plăcere, poate. Cel puțin la început, dar este un job care îmi vorbește de a merge înainte. Haideți să vedem pe partea bănuților. Avem un as de spade. Un as de spade care îmi spune că ar fi bine, sau în ultima perioadă nu prea ai dat bani împrumut, pentru că ori poate că ai avut tu propriile tale cheltuieli, ori poate ți-ai dat seama, de ce nu, că ai mai multă nevoie de ei tu decât îți poți imagina. Și avem soarele, vai. Deci, dragii mei, pe plan financiar, eu aș spune că banii vor veni. Vor veni repede și curând. Tot ceea ce părea cumva imposibil de recuperat, se pare că îi veți putea recupera, iar acest 2 de monede îmi vorbește despre un foarte bun moment să investești, poate în ceva. Da? Totuși, nu te pierde, dar din câte văd eu aici, cu acest 9 de monede, dragilor, o reușită la nivel material, la nivel de bani, va fi o reușită personală a voastră, strict a voastră, cu acest 9 de monede. Da? Este, cum să zic, e ca și cum ai zice, dacă ai avut puțin, vei avea mai mult. Dar trebuie să vă spun că vei ști cum să balancezi balanța, da? Cum să faci ca o anumită situație din punct de vedere material să fie în favoarea ta și va fi ca un succes strict personal pentru tine. Da? Așa că toată această perioadă cu acest as de spade în care poate ai avut ceva probleme sau poate nu ai putut să-ți cumperi anumite lucruri pe care tu ți le-ai fi dorit, se cam termină, dragilor. Pentru voi,
Hai să vedem pentru cei care sunteți într-o pereche în dragoste ce vine pentru dragii mei din berbec. Și avem un 8 de spade. Un 8 de spade, spânzuratul. Dragii mei, acest 8 de spade îmi vorbește despre situația în care există ceva, sau a existat cel puțin în ultima perioadă, ceva în interiorul vostru care v-a cam blocat acest 8 de spade. Cumva vedeai o realitate în propria ta variantă, cu tot felul de scenarii, cu tot felul de lucruri care de obicei când începem să ne facem scenarii în căpușorul nostru, nu prea sunt scenarii chiar foarte bune de obicei, iar asta te-a blocat. Deci, dar eu aș mai spune un lucru, chiar dacă te-a blocat, te-ai autoblocat de fapt, în ceea ce privește relația voastră, trebuie să vă spun că ai momente în care simți, ai acea necesitate de a te reevalua sau a reevalua un pic relația. Există unii dintre voi care aveți anumite temeri, anumite frici relaționate cu relația voastră. Și eu tind să cred că unii dintre voi chiar aveți o relație destul de complicată, pentru că ambele cărți îmi vorbesc de blocaje, ambele cărți îmi vorbesc, una îmi vorbește de o teamă, de o frică, de ceva din relația voastră, iar spânzuratul, eu aș spune că relația a fost una cam de dute vino. A fost foarte multă ambiguitate aici, foarte mult acum e bine, pe urmă iar nu mai e bine și poate apare acea necesitate, mai ales că avem și un 5 de cupe aici pentru unii dintre voi, cum să spun eu, în care stai și te gândești dacă mai ai pentru ce să lupți, pentru că aici mi-apare și un sacrificiu, că e al vostru sau că e al persoanei de lângă voi, dar fiind lectura voastră, țin să cred că e a voastră, unii dintre voi se sacrifică foarte mult pentru relație sau pentru a face ca relația să meargă, iar acest 5 de cupe nu face altceva decât să-mi confirme acest lucru. De ce? Pentru că 5-ul de cupe îmi vorbește de păreri de rău. De păreri de rău, de, cum să spun eu, de o relație care e posibil să fie în proces de ruptură sau totuși unii dintre voi e posibil să nu renunțați la ea, doar că veți avea nevoie de mai mult timp dacă aveți resursele necesare, da, pentru a vă vindeca. Da? Pentru că am un as frumos de cupe aici. Este o perioadă pentru unii dintre voi care sunteți într-o pereche în care efectiv simțiți nevoia de a vă de a analiza foarte bine anumite aspecte din relația voastră, dar eu ce pot să vă spun cu acest as de cupe? Că sunteți, o îmbunătățire a relației cumva va veni în viața voastră. Pentru că se pare că resurse sunt. Dacă mi-apărea oricare altă carte aici, dar a apărut acest frumos as de cupe care îmi spune că totuși resurse sunt, da? De a vindeca acele aspecte negative din relația voastră. Haideți să vedem pentru cei singurei, pentru cei care sunteți singuri, indiferent din ce motiv sunteți singuri, dragilor, da? Că sunteți în situația poate de văduvie sau de divorțați sau pur și simplu toți cei care sunteți singuri. Dragilor, voi aveți roata norocului, ia să vedem ce ne spune, da. Pentru mulți dintre voi, cei care se vor regăsi, desigur, se pare că ceva s-a schimbat brusc în viața voastră. Și s-a schimbat în bine. De ce? Pentru că e posibil să fie necesar să luați o decizie importantă vis-a-vis de întâlnirea, poate, sau de reluarea unei relații cu vreun fost sau cu vreo fostă.
Aici s-a întâmplat ceva cu roata norocului. Roata norocului vorbește de evenimente surpriză, ca să zicem așa, evenimente care vin așa pe nepregătite. Da? Cumva persoane în situația de față care pur și simplu apar în viața voastră și aduc schimbări odată cu apariția lor. Dar voi veți fi puși în situația de a lua o decizie importantă vis-a-vis posibil de relația ori reluarea relației cu vreun fost sau cu vreo fostă. Se pare că hotărâre există. E ca și cum mai spune, domne, eu cam am luat decizia pentru că sunteți foarte hotărâți, iar carul, eu aș zice că îmi vorbește de asemenea de vechi iubiri. Posibil ca unii dintre voi să faceți chiar o călătorie cu această persoană sau către această persoană. Și aș spune că este cineva de la distanță care se gândește la voi. Și voi e posibil să fiți foarte hotărâți să faceți o călătorie către această persoană. Nu știu dacă semnul racului vă spune ceva. Gemeni. Ce mai avem aici? Leu, de asemenea, Taur. Și cam atât de moment. Haideți să vedem ce mesaj are acest oracol al fortunei pentru voi. Un mesaj pentru dragii mei din Berbec pentru luna aprilie-decembrie. Mesaj suplimentar. Și avem cheia. Cheia care ne vorbește de noi începuturi, de noi direcții, de noi aventuri care te așteaptă să le întâmpini și se pare că unii dintre voi chiar sunteți pregătiți să lăsați trecutul în urmă și să vă deschideți către viitor. Avem de asemenea numărul 15 care prin reducere pitagorică ne dă un 6 care ne vorbește de armonie. Dar în același timp, pentru a ajunge la această armonie, ceva trebuie distrus pentru a face loc noului, ceva nefolositor trebuie să dispară pentru a construi ceva nou și în felul ăsta ați găsi acea armonie și acel echilibru. Așa că, dragilor, se pare că încet, încet veți avea parte de un echilibru, poate atât la nivel financiar, dar și la nivel spiritual. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura bonus pentru luna decembrie. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru atenție. Îmi doresc din tot sufletul să nu uităm, mai ales pentru compatrioții mei români, să nu ne mai dușmănim, indiferent că suntem plecați din țară. Fiecare avem istoria noastră de viață pe care multă lume nu o cunoaște și fiecare avem trăirile noastre dar în interiorul nostru toți suntem români și toți suntem chinuiți, indiferent că suntem în țară, indiferent că suntem plecați prin țări străine. Și îndemnul meu, așa, pe care am să-l fac de data aceasta la fiecare zodie, este acela de a încerca să ne apropiem unii de ceilalți, de a încerca să fim mai buni. Suntem într-o lună în care generozitatea și înțelegerea între oameni este esențială. Este, cred că, singura lună din an în care, într-adevăr, avem posibilitatea mai mult ca oricând să ne apropiem unii de ceilalți, da? Prin sărbătorile frumoase pe care le avem. Așa că, dragii mei, acum vorbesc la modul general, atât români cât și de altă nație, indiferent pe unde sunteți. Haideți să încercăm să fim mai buni, să fim mai generoși și mai înțelegători unii cu ceilalți, pentru că, așa cum bine spun bătrânii, fiecare avem o cruce pe care o ducem în felul nostru. Eu vă doresc oricum ca de obicei, să aveți parte de multă energie pozitivă, de multă putere, de multă înțelepciune și cred că de multă înțelegere. Așa că până data viitoare, când ne vom revedea, să fiți iubiți și să aveți parte de tot ce e mai bun.